Bună, prieteni, sunt Eddie. Am vrut să jucăm un pic la Minecraft. Deci, m-am mutat și eu pe YouTube. Hai că merge bine dacă e. M-am mutat și eu pe YouTube de un seed. Hai, bă, ce are mă ăsta? Așa. Ce crezi? Ce credeți? Am băgat și eu pe Minecraft. Băi, și am mers. Și un sat de cu 4 fierari. Foi și mare. E și un portar lângă. Bine, casa și cu încă de paraua mea, cum să zic. Le-am făcut eu. Mi-am făcut și aici o scurătină. E harta mea. Uite, dacă vreți să construiesc ceva, să-mi spuneți repede în comentarii. Construiesc orice vreți voi. Ba, construiesc o felie de pepene, de toate. Deci, uitați cât de mare e primul rând asta. Uite, odată un ce are? Deci odată un fierar. După al doilea, stai că mă duc. Stai că uite la treilea. Nu. Da. Hai, intră înapoi. Stați. Așa. Acolo nu. Bă, fix acum. Și mai și unde al treilea, al patrulea. Tot pe aici, prin zonă. Nu contează. Da, deci mănânc de bine. Aoleu, deja ceva. Casa vară după aia. Asta e de baraua mea. Nu e mare. Deja am pus... Nu ăsta. Deja am pus unele iteme. Stai, mă, ceva important. Ce răți. Oh. Așa, ce vreau să dau? Nu. Bine. Așa. Am uitat că am uitat să dau pe încet la filmare. Și stai. Încă o dată am uitat. Am uitat să dau mai încet la filmare, că nu se auzea nimica. Că era multă gălge și dacă vreți să auziți la ăsta la început, până la 3 minute, trebuie să dați pe tare. Deci, v-am arătat de barau atunci. Asta e casa mea. Stai că... Ia stai, așa. Deci... Nu știu de ce am văzut eu pe aici ceva. Nu contați. Deci aici un pat. Aici... Nu știu dacă nu știu. E un drac. Un furneal așa și crafting table și atâta. Că nu prea m-am chinuit. Deci dacă tu stai aici... Nu. Pam. Am. Bă, o să-mi ia tot episodul. Așa. L-am făcut atunci din greșeala de cu 3 și am continuat cu 3. Așa, bam. Uite, mai în față va fi următoarea... Nu știu ce... O construcție. Până aici o fac, dacă mai trebuie o fac. Deci uite, aici va fi o... Nu știu
ce să-ți fac aici. Mă gândesc eu, dacă nu știu, dați-mi și mie în comentarii că chiar îmi trebuie. Deci v-am arătat peste tot aici. Așa, avem și melodiile pe mic, așa. Voi știți că m-a chinuit, deci de aici, uite așa am făcut și pe aici pe jos, până aici. După aia am continuat acolo, după aia acolo. Și acum mi-am amintit să o fac în continuare, că... Da. Trebuie repede. Da. Da, mă. Ah. Lasă că fac eu. Ah. Am cash, am sec, am cash, am cash, am cash, am sec, am cash. Ia mai sec acum că mi-i hai. Deci eu l-am făcut repede, am avut... Deja că tot am avut ferat, am avut iron deja, mi-a dat armură și în chest am găsit... Uite, am găsit 2 sau 3 de astea, nu mai știu, și am completat. Și aveam și un de la... De că deja am uitat și ăla. Nu știu ce, cred că o să fac ceva subteran. Da, cred că o să fac acolo ceva subteran. În următorul videoclip asta facem. Am sec, am cash, am sec. Uite cât am făcut videoclipul ăsta. Să vă uitați voi ce am făcut eu, poate nu vă interesează. Așa și pe aia continui cu videoclipul ăla. Da, deja se face iar noapte. Ia câte videoclip. 4 cu 3, aole. La 10 minute le oprim. Și la ala, dacă nu-l facem, da, ne are mai mult de 10 minute. De aici încep. Nu trebuie să fac acolo. Ia, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Deci 13 blocuri. Da, că fac. Stați un pic să mă culc, că după aia mă așa. Așa. Și acum repede ne uităm. Stai repede. Pâine nu ne trebuie, că deja avem morcovi. 1, 2, 3. Să fac de 10. Atât. Crpau. Acum cred că fac de... Stai. Hai că iar fac eu. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Hai că-l fac din nou. Hai că... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai că mai număr. Bă, cred că am făcut mai puține. Bă, cred că până fac eu episodul următor, eu cred că s-a pe aici. Dacă vă place seria asta, o continuăm. Hai că se duce. Mai am aer.
Da. Mă uit de la depozit. Bă, nimica, trebuie să mă duc să bat Iron. Formula 1, pompeu. Iron Golemule. Unde domnul Iron Golem? Uite să fac chiar abani. Stai. Nu mai contează. Dar-l găsim, hai. Mie îmi place de satul ăsta, dar edita mai... Uite mă, aici era al patrulea să cu fiera. Hei, mă duceam. Da, îl găsesc eu. Iată câte minute. Bă, deja e de 11 minute. Hai că-l omor în următorul videoclip. Aha. Hai, ceau!